Da, da, imediat. Bună ziua! Bună ziua! Căutăm și noi sărbătorit aici la dumneavoastră. Da, eu sunt. La mulți ani și bine v-am găsit. Mulțumesc! Și mulțumesc și fetei mele, că știu că e din partea ei. Da? Da, și mulțumesc. Puteți să țineți. Vă mulțumesc și dumneavoastră. Cu mare drag, să fiți sănătoasă. Noi suntem de la surprize la domiciliul Telorman. Și așa cum ați spus, fata dumneavoastră a vrut să vă transmită câteva gânduri frumoase prin intermediul nostru. Îi mulțumesc și îi transmit și eu gânduri frumoase și nu vreau să plâng. Foarte bine. Ascultăm o dedicație muzicală și la final vă citesc și un mesaj. Da, cu plăcere. În Telorman, acasă, aducem surprize cu zâmbete largi, ce pe toți cei dragi îi surprindem. Surprize la domiciliu Telorman, Mia cu inima mare și cu multă iubire adună bucurie și vise de fericire. Noi cu mâinile pline de daruri venim să aducem lumină și iubire în fiecare colț, fiecare surpriză, un zâmbet pe fețe, căci în fiecare dar se ascund amintiri frumoase, vii și pline de iubire. La domiciliu un prag, bucuria înflorește. Cu fiecare clipă, inima tresare și zâmbește. Fiecare pachet, fiecare gest mic e o promisiune că iubirea nu se stinge niciodată, niciun pic. Creăm amintiri ce nu se vor uita, fiecare surpriză o poveste ce rămâne în suflet și nu se va șterge niciodată. Cu fiecare detaliu, cu fiecare clipă, noi aducem magia și inima bate mai tare, mai plină de speranță. Aici în Telorman iubirea se simte, iar noi cu surprize fiecare zi o facem mai frumoasă și mai dulce. În fiecare moment noi aducem lumină și facem ca viața să fie mai ușoară și mai plină de bucurie. În fiecare moment noi aducem lumină și facem ca viața să fie mai ușoară și mai plină de bucurie. Și mesajul spune așa. Mulțumesc. Cu drag. Mamă dragă, astăzi este ziua ta, deși sunt departe și nu te pot îmbrățișa, gândul meu și inima sunt acolo cu tine mereu. Astăzi vreau să-ți mulțumesc fiindcă mi-ai fost alături, mereu la bine și la rău, că ai crezut în mine nestânjenit și necondiționat. Datorită ție sunt azi omul de azi cu valori și principii. La mulți ani, micuța mea dragă, să ai multă sănătate și viață lungă, să-mi bucuri existența. Te iubesc și te îmbrățișez cu drag. A ta fiică, Ancuța. Și eu mă îmbrățișez. La mulți ani vă dorim și noi sănătate multă. Mulțumesc. Mulțumesc Drag. și eu îi transmit multă sănătate din partea mea și să vină cu bine acasă. Doamne ajută!